Salutare tuturor! În acest video discutăm despre altcoin season, un cuvânt foarte greu pentru cei care activează în sfera de criptomonede, ceva așteptat de o lungă perioadă care n-a mai venit de mult. În acest video vom discuta, se mai poate întâmpla, vom mai vedea vreodată această iterație de altcoin season, de ce nu s-a întâmplat până acum, ce înseamnă altcoin season, poate sunteți mulți dintre voi aici care habar n-aveți, n-ați auzit niciodată de altcoin season sau n-ați prins vreodată un altcoin season. Ca să vă dau un preview, înseamnă momentul ăla în care vecinul de lângă tine vine, îți bate la ușă și zice: auzi, tu ai băgat în moneda aia care a făcut 100x, eu am băgat 100 de lei și acum am 100 de milioane doar în câteva zile. Asta e un exemplu, ceea ce s-a mai întâmplat în 2021. Deci acum vreo 3 ani jumate, ultima iterație de altcoin season s-a terminat undeva în noiembrie 2021, în care foarte mulți investitori din sfera de criptomonede au făcut mulți bani, dar pe urmă a urmat măcelul. A urmat faptul că acele criptomonede alternative nu și-au ținut valoarea și au picat undeva la 99%. Dar vom scoate dacă se mai poate întâmpla, dacă vom mai intra într-o zonă de risc, deoarece asta este, acolo se întâmplă altcoins, într-o zonă de risc extins, în care investitorii vor să-și asume foarte mult risc. Vom cumula și cu politica monetară, deoarece nu putem să nu facem asta, ne vom uita la macroeconomie, deci dacă sunteți pasionați și de macro, puteți rămâne aici până la final, deoarece vom discuta și despre asta, vom discuta și despre Trump și ce vrea să facă până în 2026 la final cu dobânda de referință, vom discuta și despre Jerome Powell, vom discuta despre politica monetară și multe alte lucruri. Desigur, indicatori, ne vom uita la indicatori să vedem când am putea vedea momentul ăla în care toată piața de criptomonede și toți investitorii de criptomonede în sfârșit vor face bani. Nu doar cei care activează în Bitcoin sau Ethereum sau în Ripple, adică în monedele mari, dar și cei care activează în monedele mai mici cu capitalizare mai mică. Numele meu este Daniel Niță, fac asta de peste 9 ani de zile. Am început piețele financiare undeva prin 2016. În 2018 am început acest canal de YouTube. Puteți intra la mine pe canal să dați scroll să vedeți ce s-a mai întâmplat din trecut. De obicei vorbim despre criptomonede, dar analizăm și sfera financiară, toată sfera financiară, de la macroeconomie, de la geopolitică, tot facem pe acest canal. De asta, dacă vă place, apăsați butonul de subscribe, îl găsiți un pic mai jos, și clopoțel. Dacă până la final vă place și video și de mine, apăsați și butonul de like ca să ducem sus, poate facem 1500 de like-uri pe acest video, în care desigur am pus foarte multă analiză, da? N-a venit așa deodată. Acest video este tăiat, este făcut dintr-o dată, nu este tăiat absolut deloc și sper să apreciați informații. Hai să mergem mai departe să vedem primul indicator la care nu se uită multă lume în ceea ce privește altcoin season. El se numește DXY. DXY este indexul dolarului. Cât de puternic este dolarul în parități cu ce alte monede. Da? Dacă ne uităm la euro-dolar, a căzut foarte mult dolarul în paritate cu euro în ultima perioadă. De ce este important? Deoarece într-un fel ne arată cumva riscul din piață. Dacă ai un dolar slab, investitorii vor să-și asume mai mult risc, deoarece nu vor să-și țină banii în dolari. Cu cât dolarul este mai scăzut și acest index este mai scăzut, cu atât investitorii fug în diferite vehicule care să le aducă mai mulți bani, deoarece își pierd putere de cumpărare. Dacă țineai DXY de aici, adică dacă țineai dolarul de prin 114, acum era undeva la 96 în momentul de față și ai pierdut foarte mult capital. Da? De asta ai văzut că mulți investitori s-au reorientat, mai ales pe partea de acțiuni. Ați văzut că S&P 500 a făcut un nou maxim istoric, ați văzut că și Bitcoin a făcut un nou maxim istoric. Cumva investitorii s-au dus spre o zonă un pic mai safe, spre capitalizări mari. Bitcoin, ai avut și Nvidia, ai avut și Tesla, ai avut capitalizările mari, adică acele Magnificent Seven, acele 7 companii mari. Ei bine, dacă acest dolar va continua să scadă, vom vedea investitorii care probabil vor căuta și mai mult risc pentru a-și păstra valoarea banilor intacți. Da? Bun, hai să ne uităm un pic aici să vedem ce s-a întâmplat din trecut. Putem să vedem aici că am zis ultima
ultima iterație de altcoin season a fost undeva în 2021, aici, în 2021, dar a mai fost una înainte, am prins-o și pe asta, deci am prins două cicluri de altcoin season, în care altcoin a făcut de la 10x la 1000x multe dintre ele, adică destul de mult într-un timp foarte, foarte scurt, dar de fiecare dată a venit o corecție, una mare, de obicei 2-3 ani de zile. Acum pare că suntem un pic extinși în această corecție în ceea ce înseamnă altcoinurile și vom spune de ce imediat. De ce încă nu am avut acest altcoin season care era așteptat în decembrie, da? În decembrie 2024. Dar dacă ne uităm aici putem să vedem câteva lucruri similare. În 2016 aici a venit Donald Trump, primul lui mandat de președinte, desigur în 2016, în care DXY-ul înainte să câștige a urcat până la 103, adică destul de mult, foarte multă panică, nu știam multe despre Donald Trump, nu știam ce va face și atunci piața desigur dacă era incertă băga bani în dolar, în zona asta de aici, deoarece era incertitudine în piețele financiare. E bine, a venit Donald Trump și ce să vezi, lucrurile au arătat destul de bine. Cumva Donald Trump repetă în momentul de față istoria, nu numai repetă istoria că a câștigat, dar repetă istoria și faptul că dolarul mandatului a scăzut. Putem să vedem de aici din 2016 decembrie, din zona asta de când a câștigat, până aici, în februarie 2018, a picat din 103, a picat până în 88. De ce? Donald Trump vrea un dolar slab, doar ce vrea să fie competitiv pe piața de comerț extern, da? Ceea ce vrea să facă și mandatul din 2025. Nu numai asta, pe toată durata mandatului lui a pus tarife Chinei, desigur mai mici decât le-a pus în 2025, dar a făcut și conflictul cu Iranul, dacă ținem bine minte aici, 2019-2020, culminând în 2020 cu omorârea lui Soleimani, acel general iranian, da? Și aici același lucru, repetă același traseu, putem să vedem aici din 2024 când DXY era la 110 și vă ziceam cel mai probabil va scădea, deoarece având în vedere aceste tarife Trump are nevoie de un dolar slab, am văzut această corecție destul de mare până în 96. De ce este important pentru altcoin season, ați spune? De bine, n-am avut niciodată altcoin season cu DXY peste 95. Momentan DXY este la 97, putem să vedem aici că a avut o reacție destul de bună în ultimele ore. Totuși putem să vedem aici, în iunie 2017, când am avut prima parte al coinului, doar ce a fost împărțit în două în 2017, DXY a picat sub 95 de prin 103, deci s-a dus din 103 sub 95 și aici am început prima zonă de altcoin season. Apoi a avut un mic bounce pe durata verii, până în octombrie a atins din 95, iar apoi am avut ultima iterație aici în 2018 la început, în care altcoinurile, ca să vă dau un exemplu, multe dintre ele într-o zi făceau 3-5x, adică dacă băgai un lei făceai 5 lei în decurs de o zi. Atât de mare a fost nebunia aici în materie de altcoin în 2017 și de asta este cumva interesant pentru investitorii mai ales de risc sau pentru retail, deoarece pot face bani rapizi pe termen scurt. Ei bine, asta nu se întâmplă de multe ori, asta ca să știți, da? Și apoi desigur a venit zona de bear market din 2018 până în 2021, nu s-a mai întâmplat absolut nimic aici. Putem să vedem în 2020 am avut pandemia COVID, a fost aici undeva la 102 DXY, dar același lucru n-am avut nimic relevant până când DXY n-a picat sub 95, da? Sub 95. În iulie 2020 Bitcoin a început să miște pe durata verii, am văzut all-time high de la Bitcoin undeva peste $20.000, a spart celălalt maxim istoric pe care îl făcuse aici, da? în 2017, l-a spart aici la 2020 în decembrie și apoi aici sub 95 cumva și altcoin am început un pic să miște, da? Culminând cu altcoin din aprilie-mai 2021, în care DXY la fel a picat undeva în 90-89, dar n-ai avut până acum, am avut două iterații de altcoin season, cel din 2017, început un pic în ianuarie, câteva zile din 2018 și cel din 2021, în care ai avut aici două împărțiri, ai mai avut și aici iunie până în octombrie, dar de fiecare dată când DXY a urcat peste 95 putem să vedem că s-a terminat aici și am avut bear market destul de mare, venit pe o zonă de inflație masivă. De ce? Aici dobânzile, și o să intrăm imediat și într-un alt indicator, cel de politică monetară, dobânzile
Aici s-au dus la 0, da? Doar ce a venit COVID-ul, iar Jerome Powell a zis că taie dobânzile la 0. Asta a dus la o lichiditate destul de mare pentru piețe, care ulterior a dus la această inflație cu DXY-ul mergând undeva spre 114 și dobânzile care sunt în momentul de față la 5, au fost la 5,5 și acum sunt la 4,5. Destul de mari, da? Și nu să vedem ce s-a întâmplat aici, bear market, iar DXY n-a mai picat sub 95. Deci e foarte important ca DXY să pice sub 95. Încă o chestie la DXY și terminăm cu ea. Cu el e faptul că deodată ce atinge zona asta de sub 90 te poți aștepta la un final de ciclu. De obicei altcoin season nu se cumulează cu un final a unui ciclu economic de urcări și pe bursa americană, dar mai ales și în sfera de criptomonede și Bitcoin. De obicei aduce topul pe Bitcoin, da? Deci momentan nu suntem sub zona respectivă, deci nu putem să ne gândim neapărat că am fi acolo într-o zonă de altcoin season momentan. Avem aici o aproximare pe care o să vă arăt imediat, dar înainte ce am de politică monetară. Ținut cont că politica monetară restrictivă din nou nu aduce lucruri bune pentru asset-urile de risc, deoarece companiile se împrumută destul de greu, banii sunt mai puțin disponibili, lichiditatea este mai redusă, mai ales cu politica monetară la 4,5. Aici politica monetară, nu știu, era undeva la 2% dobânda, aici desigur la fel tot la 2% și apoi cred că 2,5 și a fost dusă la 0. Aici politica monetară a fost foarte sus, 5,5, acum e la 4,5. Trebuie cumva să mai corecteze politica monetară, să mergem măcar sub zona de 3% ca să putem vedea ceva relevant, care desigur va duce DXY-ul în această zonă de aici. Acum, aproximarea pentru un altcoin season, putem să vedem, este între august, da? 4 august 2025 și, putem să vedem aici, iunie, da? Iunie 2026 și o să vă explic imediat de ce. Bun, zicem august, regiunea asta de aici, care ține de politică monetară. Următorul FOMC, adică când se va decide dacă se taie dobânda de referință sau nu, va fi pe 30 iulie, deci la final de lună. Dacă Jerome Powell zice că va tăia în septembrie, deoarece în august este pauză, atunci ai putea să vezi ceva ce se numește priced in, adică piața cumva aproximează că vin acele tăieri de dobândă și o politică monetară mai favorabilă și atunci ai putea să vezi și DXY-ul care pică sub 95, deoarece în momentul când se taie dobânda de referință, de obicei dolarul suferă, ok? De obicei dolarul suferă. Da? Și am putea să vedem asta dacă anunță Jerome Powell în iulie. Din punctul meu de vedere, după cum am văzut șomajul la ultima raportare de săptămâna trecută, la 4,1, adică destul de scăzut decât așteptarea, nu cred că Jerome Powell va anunța că taie în septembrie la ședința din iulie, care la ședința din iulie cel mai probabil nu va tăia. Și atunci poți să faci caz că ar putea să fie un pic mai târziu, septembrie, octombrie, rămâne de văzut când Jerome Powell va anunța asta. Mai important și inflația, că inflația trebuie să fie la targetul de 2%, momentan nu este acolo, vedem săptămâna viitoare. Dacă inflația vine bine, poți să faci caz că am putea vedea lucruri bune. Mai e desigur și faptul cu aceste tarife. Dacă Trump se va înțelege și va face mai multe dealuri, atunci presiunea pe inflație va fi mai scăzută, deoarece Jerome Powell este cumva stresat de acest lucru, stresat că inflația va reveni și toți analiștii ne spun că pe vară inflația va reveni. Da? Deci acest timeline undeva în august 2025 pentru a începe depinde foarte mult de decizia lui Jerome Powell. Da? Când va anunța că taie? Dacă va anunța că taie în septembrie, probabil vei începe urcările din august. Dacă va anunța că taie în octombrie, noiembrie, cu o lună mai devreme. De obicei piețele aproximează, da? Bun. Acum, de ce momentul ăsta din iunie 2026 te-ai întreba pentru un final, să zicem, de ciclu? Ar putea fi un final de ciclu sau un început de trend descendent? Păi, dacă ne uităm aici la Morgan Stanley ne spune că în 2026 vom avea 7 tăieri de dobândă. Da, ați auzit bine, 7 tăieri de dobândă. Deși 7 tăieri de dobândă,
în mai 2026 pleacă Jerome Powell de la șefia Fed, da? De la Rezerva Federală și vine altcineva care va fi pus de Donald Trump și a zis că nu pune pe nimeni care nu va tăia dobânda. Deci dobânda de referință putem aproxima că după ședința din mai-iunie, cel mai probabil cea din iunie, va începe să scadă grav. Probabil Trump va veni, va anunța 200 de puncte de bază vom tăia sau 300 sau 100, rămâne de văzut cum va începe tăierea de dobânzi. Da? Dar piața va aproxima dinainte asta. De asta e acest timeline între zona de august și iunie 2026, deoarece va aproxima. Pleacă Jerome Powell în 7 tăieri de dobânzi. Politica monetară mai nerestrictivă, bani mai mulți, lichiditate mai multă. Cumva va aproxima dinainte și e foarte probabil să faci price in mai mare înainte de perioada respectivă și să te duci spre un top undeva în iulie și spre un asset bubble, deoarece această printare, această politică monetară mai nerestrictivă va duce la mai multă lichiditate și ulterior la o bulă mai mare. Nu numai asta, desigur a trecut și acel Big Beautiful Bill, acel buget al lui Donald Trump, care va adăuga vreo 5 trilioane de dolari la datoria SUA până în 2030 se preconizează, da? Deci destul de mult, care din nou va duce la un asset bubble, deoarece mai mulți bani, mai multe tax cuts și mai multe lucruri care pot ajuta asseturile de risc, da? În special să crească, da? Bun. Deci de asta aș zice că timeline-ul ar fi între zona de august 2025 și iunie 2026 pentru un altcoin season. Acum, probabil va fi împărțită. Eu sper să vedem o iterație acestui altcoin season începând undeva din august până la final de an în decembrie și probabil o să o vedem după cum arată piața momentan și după cum arată DXY și a doua să o vedem la început Q1, Q2 2026 cu un blow of top undeva spre iunie-iulie în perioada respectivă. Adică ai putea să vezi o urcare pe altcoin-uri la început, la final de an 2025 și o continuare în 2026 cu un fel de blow of top. Da? Deci asta e teoria momentan și analiza pe care o am. De ce n-a venit altcoin season? Păi politica monetară a fost restrictivă, 4,5%. În decembrie 2024 undeva aici ar fi trebuit să avem altcoin season. DXY era 104 în regiunea asta de aici, dacă ne uităm, chiar 108 în decembrie. Foarte greu cu DXY la 108, cu incertitudini geopolitice și mai ales cu ce s-a întâmplat în 2025 la început, să poți să ai apetit de risc din partea investitorilor. Foarte complicat, da? Plus dobânzile, plus faptul că suntem în quantitative tightening, adică se scot bani din economie în continuare, ceea ce se aproximează că se va termina până la final de an. Încă o dată un lucru bun, da? Un lucru bun. Pare că lucrurile cumva se conturează și DXY-ul și QT-ul și politica monetară și lichiditatea pare că se conturează în acest time frame undeva între 2025 august și 2026 iunie. Da? O furtună perfect. Deci ăsta e un indicator important, țineți ochii pe 95 DXY, foarte, foarte important, v-am și explicat de ce, v-am și explicat și zonele în care aștept asta. Mai avem aici USDT, dominanța USDT-ului. Nu cred că vom vedea altcoin season până când USDT-ul nu va pica sub 3.7938. E foarte important nivelul ăsta de aici. Mai avem un indicator important, Total 3 versus BTC, Benjamin Cohen se uită foarte mult la acest indicator. Putem să vedem că data trecută de la ultimul altcoin season din 2018 la început până aici în 2021 au fost undeva la 1094 de zile. E bine, acum avem 1646, suntem decalați clar, dar din cauza politicii monetare, conflictelor globale și tot ce s-a întâmplat până acum n-au dus la acel risc ridicat. Se va întâmpla, cumva teoria spune că investitorii nu se schimbă și mentalitatea nu se schimbă și psihologia umană nu se schimbă. De asta cred că se va întâmpla într-un fel sau altul similar la un moment dat în timp când vom avea toate lucrurile așezate, da? Putem să vedem aici că acest indicator din nou intră într-o zonă foarte bună, sub 0,4. De obicei între 0,4 și 0,28 ai zona de subsol. Deci ăsta vine spre un subsol aici. De ce este importantă dominanța? Că ne uităm imediat și la dominanța aici. Dominanța este importantă
și mai ales paritățile ETH-BTC sau orice cu alt altcoin la care te uiți tu, este faptul că mai bine țineai Bitcoin decât o mare parte dintre altcoin-uri. Da? Putem să vedem că dominanța aici a urcat din 2022 de pe la un 39% până la un 65%, destul de mult. Acum, și ăsta e un alt indicator la care vrei să te uiți, vrei ca dominanța să pice măcar sub 60% aici. Ai face caz de 62, ar fi foarte bun și 62, că ai ultimul week aici din regiunea. Deci ai vrea ca dominanța pentru un declanșator de altcoin season să pice sub 60. Apoi ai target 48. Asta e destul de clar unde va fi cel mai probabil targetul. Undeva în zona de 40 și 48. Da? Bun. Mai avem altceva? Da, Bitcoin. Bitcoin de obicei, ca să intri într-o zonă de risc mai extins, trebuie să dubleze prețul față de ciclul celălalt. Dacă ne uităm aici, în 2017 ai avut 19.000, aici putem să vedem în 2021, unde a început altcoin undeva în februarie, erai deja la 47.000. Deci cumva dublase și un pic peste dublu, da? Ca să înceapă o speculă. Oamenii care aveau Bitcoin cumva speculau un altcoin ca să facă mai mult Bitcoin și atunci lucrurile din zona de altcoin nu creșteau mai bine. Acum putem să vedem că topul a fost undeva la 67, de fapt a fost 69.000 aici în 2021 și acum putem să ne uităm că ești la 108.000. Deci ai zice undeva pe la 130-140.000, în zona de 140.000 ai putea sta aceea speculă. Se preconizează că până la final de an Bitcoin va atinge măcar 130.000, 128-130.000 și eu cred asta, și asta era și analiza mea din 2024 în ceea ce privește Bitcoin ca potențial de urcare până la final de 2025. Vedem dacă poate mai sus după, în 2026 la început, sau cumva Bitcoin va stagna 130-140.000, mă vedea altcoin season și final de ciclu. Asta rămâne de văzut. Dar trebuie și Bitcoin aici cumva să crească mai mult pentru a intra într-o zonă de speculă. Total 3, dacă ne uităm la el, la Total 3, un alt indicator bun, putem să vedem că măcar a ținut topul din 2017 de altcoin season, a venit până în regiunea de 300 de miliarde, a ținut regiunea asta și acum pune minime în urcare, trebuie să spargă range-ul de 1.009.000, arată binișor, dar vrei cumva până la final de an să urci peste regiunea asta de aici măcar. Desigur, mai avem și altcoin season index, de obicei când atingi zona asta gri, altcoinurile au o reacție destul de bună. Acum nu înseamnă neapărat altcoin season dacă atingi nivelul ăsta de aici, putem să o vedem ultima oară când s-a întâmplat asta a fost în octombrie-septembrie 2024, aici a început din iulie de fapt 2024, culminând cu un mini altcoin season în 2024 în decembrie. Și acum din nou suntem în range-ul ăsta de jos și cumva încercăm să urcăm spre zonele superioare. Oricum ai da-o în momentul de față, ai zice că ești cumva acolo. Dacă te uiți la DXY, care e destul de aproape, dar încă nu e acolo. Dacă te uiți la USDT, care pare că ar vrea în trend descendent, dar vrea sub nivelul de 3.79. Dacă te uiți la Total 3, același lucru, intră într-o regiune foarte bună. Dacă te uiți la BTCD, la dominanță, destul de aproape de zona de 67, care ulterior a dus aici la o corecție destul de mare. Putem să vedem că altcoin season de obicei durează 3 luni de zile în medie. 3 luni de zile ar fi regiunea respectivă. Putem să ne uităm aici la BTC care încearcă să spargă din nou spre all-time high și desigur la Total 3 care stă în range-ul ăsta de aici. Ce ne mai lipsește? Desigur este politica monetară care momentan încă este foarte restrictivă și pare că nu vom avea nici în iulie, poate nici septembrie. Rămâne de văzut ce se va întâmpla cu inflația și atunci poți să ai o iterație, să repeți într-un fel ce s-a întâmplat în 2024 spre final de an, o reacție din partea altcoin-urilor și apoi continuarea cu un blow of top în 2026. Acum altcoin-urile și poziționări, cum ai putea să te gândești? Dacă ne uităm în trecut, putem să vedem ce a făcut Litecoin aici. Litecoin în 2013 a făcut $64, a fost mort în 2013 până în 2017. Vreo 4 ani de zile n-a făcut nimic, a avut încă o reacție foarte mare pe zona de risc, s-a dus în 376 în 2017, pe urmă mor până în 2020, 2021, în care a pus din nou un nou top undeva în regiunea asta superioară. Multe altcoin-uri, să zicem, cu capitalizări mai mari, da, vor face probabil ce a făcut Litecoin aici, adică un fel de dublu top sau probabil jumate din mutarea pe care a avut-o până aici.
Un altcoin, să zicem, mai nou de genul ăsta, TIA, putem să observăm, te poți uita la ICX, de exemplu, ce a făcut în ciclul precedent. Icon, poate mulți dintre voi nu știți această monedă, dar vă puteți uita la ceva de genul ăsta. Multe altcoin-uri mai mici, unele dintre ele nu vor atinge all-time high și vor face ceva de genul ăsta. Adică vor atinge, vor merge în lateral o perioadă, vor avea un bump și apoi din nou se vor întoarce în bat. Nu știu dacă TIA va fi una dintre ele. TIA ar putea să fie Solana, adică să facă all-time high, sau ar putea să fie ICX. Dacă ar fi ICX, ar atinge un 8, ar atinge un 11. Dacă ar fi o Solana, ar face all-time high sau un Litecoin și ar atinge dublu top în regiunile astea de aici. Desigur vor mai fi altcoin care vor face și all-time high, cum a făcut de exemplu ETH, da? Vor fi altcoin care vor face ce a făcut ETH. Dacă ne uităm aici, se poate observa primul ciclu 1400, lateral, o 4800 și acum cumva așteptăm și de la asta un nou all-time high. Dar vor mai fi multe altcoin care vor face ce a făcut ETH aici, în ciclul ăsta, de obicei capitalizările mari. Uite la un BNB, uite-te la un AAVE, uite-te la un Link, asta de obicei fac all-time high. La un Fetch, uite-te la astea în general pentru capitalizări mai mari. Pentru de risc, să zicem, în zona de risc, poți să te uiți la ceva Pengu. Știm foarte bine că multe altcoin-uri gen meme coinuri fac foarte bine pe zonele de risc. Dacă te uiți la ceva Pengu, poți să te gândești că ar putea să facă un all-time high peste nivelul de 7 cenți de aici. Dacă te uiți ce a făcut de exemplu Pepe sau Doge sau Shiba, dacă ne uităm aici, da? Deci Pepe în regiunea asta de aici, dacă ne uităm de jos de tot, s-a listat aici, a avut corecție până în bottom, a stat în lateral 2023 un an de zile, a făcut un nou top și apoi un nou top și apoi un nou top, ok? Poți să te uiți la asta de zonă de risc. Cumva portofoliul tău trebuie să fie un pic împărțit între chestii noi, fresh, și chestii un pic mai stabile, un pic mai vechi, dar mai stabile în general. Așa trebuie să fie împărțit portofoliul pentru zona asta de altcoin season, ok? Bun. Cam atât. Voi ce credeți? Vine altcoin season? Nu mai vine? Nu mai vine vreodată? Lăsați în comentarii să spuneți ce credeți voi. Credeți cumva că istoria se va repeta într-un fel sau altul? Credeți că nu se va mai repeta și doar Bitcoin va crește? Că și asta o teorie, că doar Bitcoin va crește. Totul se depinde de profilul vostru de risc, da? Și asta e foarte important înainte să faceți orice investiție. Poate pentru voi altcoin nu sunt ceea ce trebuie. Intrați pe danielniță.ro, intrați în secțiunea dashboard, faceți cont și vă puteți afla profilul de risc, da? Că e foarte important. Mulți dintre voi poate care ați investit în trecut, ați investit doar cu capul în față, cum vă ziceam la început. V-a zis vecinul, investiți în aia și v-ați băgat toți banii în chestia respectivă. E foarte important și riscul pe care vă puteți asuma nu e pentru toată lumea această zonă speculativă de altcoin care poate să facă mulți bani în zona de altcoin season, dar ați văzut 3-4 ani de zile pot sta în lateral și poți lua corecții mari de 99% din banii pe care îi investești în zona asta de altcoin. De asta poate nu-i pentru tine, atunci vrei să stai pe chestii mai solide cum ar fi Bitcoin, cum ar fi Ethereum sau capitalizările mari în ceea ce înseamnă în zona de criptomonede, ok? Aveți toate linkurile în descriere, tot ce aveți nevoie, aș aprecia un like, aveți și Patreon în descriere, acolo deja am postat această analiză în apelul lunar pe care l-am cu cei din Patreon. V-am făcut-o și vouă publica aici, să-mi spuneți ce crezi. Din punctul meu de vedere, pare că în acest timp, între zona de august și iunie 2026, vom avea un apetit de risc mai mare din partea investitorilor venite pe lucrurile pe care vi le-am explicat până acum. Dacă aveți opinie diferită, niciun fel de problemă, lăsați în comentarii și spuneți-mi opinia voastră, deoarece vrem să discutăm împreună aici despre zona asta de altcoin season potențial. Numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul. Stay safe, much love.